emisiunea Da sau Nu. În această seară avem o domniță foarte frumoasă. Ana Coteman, o invităm în scenă! Bună seara! Bine v-am găsit! Și să începem concursul nostru. De întâi ne alegem o servietă ca să-ți fie talisman pe tot timpul jocului. Servieta, talismana mea va fi numărul 1. Cred că îmi va porta noroc. Dați-i microfon, săracu, băiet. Deci, acesta este talismanul tău. Acum să alegem câteva numere, niște serviete. Poftim. Așa, Rodic, dar nu o să-i dai două microfoane. Numărul 7, vă rog. Precis. 100%. Domnișoara cu numărul 7. Vă rog frumos. Domnișoara. Această servietă ne spune: discoteca se va prelungi cu 15 minute. Să ne alegem încă o servietă, vă rog. Vă rog cu numărul 4, fiindcă urmează numărul 3. Ok, precis. Domnișoara, numărul 4. Mai ai șanse să câștigi. Ne pare rău. Dar dacă să rupi... Spune sună administrația, înseamnă că trebuie să mai alegi o servietă. Să fiu provocată și să aleg numărul 3. Numărul 3, da? 8 și 2. Mâine dimineață nu vei pleca la gimnastică, o? Deci, să auzim administrația. Da. Bună seara! Bună seara! Sunt Dan Negru de la misiunea Da sau Nu, să vă auzim oferta. Desigur, administrația vă spune: noi vă oferim 5 minute la bazin dacă luați tot și plecați acum. 5 minute, ok. Administrația vă oferă 5 minute. Sunteți de acord? Da sau nu? Nu. 5 minute? Nu sunt de acord. Continui. Ok. Nu sau da. Deci, vă rog frumos să alegeți, domnișoară. Numărul 6. 6, vă rog frumos, deschideți. O foaie de odihnă în tabăra camping! O servietă foarte bună, foarte bună. Haideți să mai alegem încă una, să fie cu noroc. Norocul meu cred că se ascunde sub numărul 5. 20 de minute în plus la bazin. Administrația va oferi 5. El de-am răspuns. Se află în afara areei de acoperire. Vă rugăm să se află în afara areei de acoperire. Ok. Alo? Administrația vă ascultă. Oh, sunt Dan Negru, din nou la emisiunea Da sau Nu. Vrem să vă auzim oferta. Da, desigur. Pentru cea mai bravă, aplauze să aud acum. Căci aproape a luat tot și am rămas pe drum. Îți mai ofer o foaie ca să vii la noi și să te distrezi în doi. Mă, nu știu, dar mie mi-ar simți Până-mi la masă mai cumpărate, căci vreau să mă scald în apele calde a bazinului de aici, făcând vârf cu cei mici. Ok, aici am mai rămas ultima servietă. Să vedem ce puteți prezinte. O excursie în afara taberei. Ai perioada puțin, dar nu este. Și acum deschidem talismanul care a stat tot jocul aici. Ca să iei fecior care este. Mai ai șanse să câștigi! Niște o foarte frumoase
în această seară și domnișoara se servite tot. Asta e antena. Deci, Ana Copaman a fost